Salut, prieteni! Azi o să verific la E60 dacă am mai scris în carte eu ultima revizie și o să vă arăt și cum întrec acolo în cartea service, câți kilometri fac, ce mai schimb la mașină și cum ar fi bine să vă țineți și voi evidența. Ia să vedem ce avem aici. Dacă nu aveți mapa asta de la BMW, e bine să aveți un carnețel în care vă scrieți voi acolo reviziile, ce piese schimbați, că sigur se uită și e rău după aia, că nu mai știi când ai schimbat uleiul la cutie, nu mai știi când ai făcut aia, când ai făcut aia. Așa că o să verific că sigur ultima oară am lăsat mașina la mecanic, ea a făcut revizia și eu de obicei nu scriu acolo pe motor, el a scris pe motor kilometri. Eu trec în cartea asta service ca să țin o evidență. Deci cartea service 530 limuzină 2006. Aici avem reviziile care au fost în Germania, ștampilate și făcute. Și de la 270.000, 276.000 am început eu să scriu. Și am făcut așa, deci în 2021 era revizie completă ulei și filtre, lichid, frână înlocuit, deci am înlocuit lichidul de frână. După aia, vedeți, am făcut revizia următoarea, eu le scriu așa mai înghesuit ca să am loc, că nu o să fie după aia loc. La 277.000 am făcut după aia următoarea revizie. Nu, cred că după aia, după revizie mi-a spus ce mai trebuia să fac. Și la 277.000, plăcuțe de frână față, am schimbat și arcurile pe față, ce mi-a văzut mecanicul pe acolo că trebuia. Am schimbat uleiul la cutia de transfer, furtunașe, spate, frână, deci am schimbat și furtunașele și verificat tot e ok. Și am făcut și geometria la roți, deci în 2021. Știu că am mai făcut o geometrie, dar n-am trecut-o. De-aia e rău, dacă nu vă treceți, că sigur uitați. Și ia să vedem aici ce avem noi. La 280.000, ulei cutia de viteză, saboți, frână de mână, atunci am schimbat că nu ținea bine frâna de mână, deci am schimbat saboții și a revenit frâna de mână. La 282.000, baterie înlocuită. Deci vedeți, știu și când am schimbat bateria, deci în a 10-a 2021 i-am pus bateria. Bateria a fost Excite, că așa am și scos-o pe cea originală de pe mașină. Deci 283.000. Releu bujii, dar am o grămadă de videoclipuri cu releu, cu bujiile, cu a 12-a 2021. După aia la 283.500 am schimbat și termostatele. Deci eu când am luat mașina am trebuit să verific și am pus totul la punct. Să zicem așa, în primii 10-20.000 de kilometri a trebuit să o iau la mână să schimb absolut tot ce mi se părea mie sau ce a văzut mecanicul că e de schimbat. De-aia sunt așa de multe la început. După aia de la 285.000, revizie. Deci revizie era Venol plus ulei grup spate. Bun. Deci am schimbat și uleiul la grupă pe spate, mai în sus era ulei la cutia de viteze, la cutia de transfer parcă am schimbat, nu? Da. Deci avem toate uleiurile schimbate. 30/12/2021 și după aia următoarea revizie am făcut-o la 293.000. Deci 285, 293, după 8.000 de kilometri. Revizie completă din nou. Cu Ravenol VMP 5W30 și am schimbat și fulia, plus role, plus curele curele accesorii, că sunt două curele. Am schimbat și plăcuțele de frână pe spate, am schimbat și pompa de apă, că mecanicul văzut se parcă că picura sau ceva pe acolo. După aia am făcut revizie la 300.000 de kilometri. Revizie ulei, iar Ravenol VMP 5W30. Aici am făcut doar revizie, deci 12/12/2022. Nu prea fac kilometri cu mașina. Și acum ultima revizie sigur nu-i trecută. Știu că am lăsat mașina, i-a schimbat uleiul și filtrele. Și acum hai să vedem câți kilometri are ca să trecem în carte. Lăsăm cartea aici. Să deschid eu capota, că mecanicul are obiceiul să scrie pe motor, dar mie nu-mi place să fie scris acolo, scriu doar în carte. Ia să vedem. Da. Ulei, așa scrie el, U plus F, 309.000. 8 litri de ulei a băgat. Deci la 309.000 am făcut ultima revizie, pe care nu o trecusem în carte acolo și e foarte rău. O trecem acum. 309.000. Și în felul ăsta ținem evidența la mașină. Trec aici. 309.000 de kilometri, ulei plus filtre. Că altceva n-am mai găsit de schimbat.
Tot îl întreb mereu ce pot să mai schimb. Și uleiul, da, bineînțeles, Ravenol. 5W30 VMP. Ăsta e mai bun de la Ravenol. Acum cu data, vedeți, dacă n-am mai scris, oricum eram în noiembrie, trec aici 11 2023. Asta e ultima revizie. Hai să trec 01. Deci nu prea fac kilometri cu mașina. Și acum să vedem câți kilometri are. 313.000 de kilometri are acum. 313. N-am făcut decât 4.000 de kilometri. Pentru că vara lucrez și vara asta a fost prima vară în care mi-am luat o trotinetă electrică. Dacă lucrez la 4 km aici de Mangalia, nu se încălzea motorul până la Venus. Și 5-6 luni asta mașina mai mult pe dreapta. Deci vara asta. Și eu o să o fac pe următoarea revizie, dacă pun vreo 7.800, mai am vreo 3-4.000 de kilometri să fac revizia. Acum iar ne plimbăm cu ea. Vara mai mult stă. Și la început de aia era aici la greu. Aici la mașină și am început să schimb tot ce mi s-a părut mie că e de schimbat sau ce a spus, ce a recomandat mecanicul. Și am început, vedeți, stare pe manual de service, dar după aia gata, s-a oprit. Și Ravenol am început să pun de la 285.000, 293, 300, 309. Deci avem deja 4 revizii cu Ravenol făcute. Și motorul se mișcă foarte ok. Bun. 285.000, 21. Aici n-am mai scris anul, vedeți? De-aia e bine să treceți și kilometri și anul și tot ce faceți, ca să aveți o evidență. Eu aici am o greșeală, la ulei grup spate, după aia ulei grup spate. Acum, ori l-am schimbat din greșeală de 2 ori, oricum acolo e schimbat, în jur de la 290.000 e schimbat. Și următoarea o să trec aici, când o să am eu 316.000, ce mai fac la mașină, revizii sau ce mai schimb și data. Oricum, foarte puțin, deci de la 300.000 încoa gata, s-a oprit kilometrajul practic. Puțin kilometri fac cu mașină. Da, acum văd și eu. Nemții făceau. Deci la revizia la 34.000, dar nu văd eu aici data, cred că a 2007. Și după aia 7 2008. Deci într-un an a făcut de la 34 la 52. Aproape 20.000 a făcut într-un an. Da. Și eu fac înseamnă că în jur de 10.000 pe an. Puțin. Asta nu o să mă ajute la revânzare pentru că nu e prin reprezentanță, adică dacă făceam reviziile doar la reprezentanță, cu ștampilă, cu tot, era mult mai ok, dar dacă n-a fost ținută mai în continuare nici ea, că la început așa fac toți. Fac la reprezentanță și după aia pas. Fac la mecanic și trec ei. Deci dacă era totul ținut până la 200.000 în reprezentanță, era frumos să țin și eu și mergea frumos istoric în continuare. Așa, asta e, acum avem grijă de ea și mergem așa în continuare. Asta e pentru mine, chiar dacă nu e ea stas și în regulă, să am eu evidență ce mai fac la mașină. Prieteni, mulțumesc de vizionare, asta am vrut să vă arăt și să vă recomand să aveți și voi așa ceva în mașină. Ne vedem la următorul video. V-am lăsat. Pa!